Salut, băiatul. Aici, acolo sus. Din păcate nu e vreme de creastă. Plafonul de nord este foarte jos. Ninge, jos liniștit, dar sus ninge viscolit. Sunt cam -1, -2, dar se resimte ca -4, -5. Cam asta e. Am ales un traseu de trail mai pe jos, prin Parcul Național. Cel puțin până după Crăciun, așa se anunță vremea. Suntem în furtuna Pia, parcă, care a cuprins și nordul României. Asta este. Dar nu stăm în casă. Ia uite, ce frumusețe. Hai, vă pupă, băiatul. Sărbători fericite, liniștite, cu drag. Să ne vedem pe creste în an 2024. La cât mai multe ture împreună, băieții. Hai, vă salută pe ombre, vă pup. Ceau. La mulți ani.